În adâncul pădurilor de munte, acolo unde lumina pătrunde rar printre coroanele molizilor, trăiește una dintre cele mai mici și mai misterioase bufnițe ale Europei. Este discretă, rapidă și extrem de greu de observat. Cucuveaua pitică, numită popular ciuvică, este o umbră vie a pădurilor nordice, o prezență tăcută care controlează echilibrul vieții la scară mică. Cucuveaua pitică este cea mai mică bufniță din Europa, cu o lungime între 15-19 cm, o greutate între 50-80 de grame și o anvergură a aripilor între 32-38 de centimetri. Are un cap rotund, fără smocuri de pene, cu ochii galbi intens, foarte expresivi. Spatele este brun cenușiu, presărat cu pete albe, iar pieptul este deschis, cu dungi verticale fine. Coada este relativ lungă pentru o bufniță mică. Privirea ei dă mereu impresia de vigilență permanentă. Populațiile nordice au nuanțe mai reci, mai cenușii, în timp ce cele din sud au tonuri mai brune. La noi, exemplarele sunt ușor mai închise la culoare decât cele din Scandinavia. Cucuveaua preferă pădurile bătrâne de molid, brad și fag, păduri montane, liniștite, cu scorburi naturale. Evită complet zonele intens circulate de oameni. Ea este strict legată de pădurile mature, unde există lemn mort și trunchiuri vechi pentru cuibărit. În România este specie rară și localizată în Maramureș, Bucovina, Munții Rodnei, orientalii nordici și local în Apuseni. Apare strict în zonele montane înalte, reci, cu păduri intense de conifere. Este un prădător extrem de eficient. Consumă șoareci de pădure, vole, pârși mici, păsări mici, ca pițigoii, cintezele și insecte mari. Are obiceiul rar întâlnit la bufnițe de a depozita prada în scorburi pentru perioadele cu hrană puțină. Cuibărește primăvara în scorburi vechi de ciocănitori. Femela depune 3-7 ouă pe care le clocește singură timp de 26-28 de zile. Masculul aduce hrana. După eclozare, puii sunt hrăniți intens timp de aproape o lună. Puii se nasc complet acoperiți cu puf gri cenușiu. Sunt total dependenți de părinți în primele 3 săptămâni. Încep primele zboruri la 30-35 de zile și rămân în apropierea cuibului încă 2-3 luni. În această perioadă sunt extrem de vulnerabili la prădători. Deși este bufniță, este activă și ziua, mai ales iarna. Vânează din pândă, de pe o ramură joasă, atacând fulgerător. Este extrem de teritorială și curajoasă pentru dimensiunea ei. Strigătul ei este un chic-chic metalic, repetitiv, care se aude de la mare distanță în liniștea pădurii. Masculul cântă chiar și ziua, mai ales primăvara. Sunetul este adesea confundat cu cel al unor insecte. Este o specie sedentară, nu migrează. Iarna rămâne în aceeași păduri, adaptându-se frigului extrem. Are puțin dușmani direcți, cum sunt bufnița mare, uliul porumbar și jderul. Cea mai mare amenințare rămâne tot omul, prin tăierea pădurilor bătrâne.
Masculul și femela sunt aproape identici ca aspect. Diferența principală este că femela este puțin mai mare și mai grea. Masculul cântă mai des. Ea este extrem de discretă și evită omul. Nu este agresivă. Nu tolerează apropierea de cuib. Este considerată un indicator al sănătății pădurilor bătrâne. Este singura bufniță europeană care depozitează hrană. Poate vâna păsări aproape de propria ei dimensiune. Are o vedere diurnă foarte bună, rară la bufnițe, și deși este mică, domină teritorii surprinzător de mari. Cucuveaua pitică nu este doar cea mai mică bufniță a Europei, ci și una dintre cele mai tainice. O siluetă fragilă, cu forța unui prădător adevărat, ea rămâne un simbol al pădurilor sălbatice și al echilibrului perfect în inima munților României.